dimineața și salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom crea o mapă de Minecraft. Mișto facem. Yepa. Yepa, haide baby. Da, băi, aplicații să fac live, vreau să-mi dați să fac live-uri, să le instalați și voi și să facem, să intrați să ne jucăm noi. Stați că eu mă uit pe Nickelodeon. Bun, văd că am intrat și noi, da, să dați o nouă. Utrăstenie, trebuie bună. Bun, acum m-a dat într-o zonă foarte bună. Nu știu câți dintre voi ați văzut episodul de ieri care mi se vedea un pic mai ciudățel și l-am șters. Bun, avem 3. Hai să ne facem un crafting table. Facem un topor, o sabie, o băț și un turnăcop, că ne trebuie. Pun cu toporul de să tai că... Cam pe aici, nu prea o să mă duc pe acolo, o să fac și casa azi. Sau mâine, dacă îmi duce platforma care filmez, să filmez cam atâta, da. Da, la mine cum ați auzit și voi că plouă. Da, nu o să pun pauză la filmare. Când o să tai lemne, că poate o să credeți voi că iau de pe creativ și nu-mi place. Da, de asta vreau eu să-mi iau calculator. E mai bun, mai performant. Să nu uităm că... Cum pot să spun? Pot să dau pe creativ, de exemplu, și mai e bun și pentru școală. Dacă faceți online, dar dacă nu faceți așa cum nu fac nici eu, bă, n-am ce să vă zic gros rău, că poate e o casă tot. Toți aș vrea eu să nu facem așa cu școală, o să-mi pun cepușul o mină. Văd că pe aici e câmp. Uite că pe aici cred că o să-mi fac căsuța. Am loc ăsta. Fac și o mină pe ei, să dau de niște de și o lemn, piatră, colovane.
Bă, cărbune! Iron! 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 Nu te cred. Iron din prima mină care am făcut-o. Ironul mai las un pic. Dar cărbunul, 2 bucăți de iron. Da, cum 8 bucăți de cărbune, se știe. Pentru că acum să-mi fac o torță, niște torte. De 3 torți îmi fac. Dar de 3 și îmi fac 12. Bun, cam așa și încep să-l iau cu tot la rând. Deci avem 3 bucăți. 4 bucăți. Băi, e mult pentru început. N-am ce să zic. Acum. Milea. Iepa, deci azi am făcut descoperirea bombă. Deci mă duc repede și îl prăjesc. No, Dabi, mă. 8 bucăți îmi trebuie. Nu-i dau acum, iar începe război. Ce trebuie tu, mă? Dabi. Am? Da. Unde am sămânțile? Fac și unul de ăsta, mi-l pun aici. Am zice că da. Așa. Bagă-i aici, da. Acum mă pun să fac casa. Deci am spus că pe aici o să-mi fac cu aproximație 2000 cap aici. Una da mare. Le mărici cam. Până la începe.
Da, nu știu. Că când trebuia să făcut așa și o să pun o mică pauză că vreau să mă duc până la baie. Gata, am revenit. Încă-i noapte. Bun, hai să săpăm. Până la urmă, de mine reurile. Pentru că să ținem frâu. Dacă vreți să știți, e o răpție să nu mă fac, am văzut să audă. Deci foarte urât că se aude, nu știu dacă se aude mai bine. Iarăși Iron, bă, nu te cred, dă-te în puii mei. Cât Iron dau? Parcă sunt bogat eu în Iron. Am loc unde să țin Iron-ul. Și pe sus eu. 5 bucăți, 15 bucăți am în total. Ca să ne înțelegem un pic că nu s-ar întoc. Cărbune la mine, trebuie să găsesc. Se pare că cărbunele e mai rar decât fierul. Bă, nu știu de ce. Dar e foarte greu cărbunele. Se gătește înainte se gătește mai ușor. Aici adâncime sunt și unde ești, după cum vedeți, am săpat și eu ce fac, da, uite. Dar nu las-o, auzi că trece tot videoclipul. Bă, bine mă, că sunt 15 minute, îl închid. Ceau, ne vedem data viitoare. Deci am găsit și Iron și cărbune. Deci e super mega mișto acest videoclip.